Germania e Islamistan deja. Ok, nu știu dacă ai scris greșit sau dacă este un cuvânt pe care nu-l știu eu. Probabil te-ai referit că Germania este deja o țară islamică, ceea ce, da, vreau să răspund la comentariu, nu este adevărat, bineînțeles, adică cred că știi și tu că este exagerat să spui că Germania este o țară islamică, însă trebuie să recunoaștem că, da, sunt mulți musulmani în Germania și vin din ce în ce mai mulți și, bineînțeles, mai vezi moșee, vei vedea mai mult urmele islamului aici în Germania decât în România, de exemplu, dar oricum Germania este de bază și rămâne o țară, cel puțin momentan, o țară creștină. Este adevărat că Germania este foarte tolerantă cu islamul și în general cu toate religiile, ceea ce nu este ceva rău neapărat, pentru că la urma urmei trăim în democrație și nu în comunism. Doar că, da, pentru noi, pentru creștini, trebuie să recunosc că este rău faptul că islamul se împrăștie așa de mult. Și nu am de unde să știu ce o să fie pe viitor, însă se bănuiește că poate chiar islamul va fi până și în Germania în câțiva ani în majoritate. Mă rog, în câțiva ani, poate în 50 de ani, poate mai mult, habar n-am. Să sperăm că nu e așa, hai să rămânem pozitivi, deoarece, de asemenea, vreau să știți că dacă vă mutați în Germania sau dacă stați în Germania și poate nu știați asta, nu înseamnă că trebuie să renunțați la religia voastră sau să nu mai mergeți la biserică sau să renunțați la obiceiurile voastre creștine. Deoarece cam în orice loc este măcar o parohie ortodoxă românească, mai ales în orașele mari 100%. Aici în Stuttgart, de exemplu, este una la care mă duc, acolo unde stau părinții mei, în apropiere de Bodense, de unde vin și eu. Este de asemenea, sunt chiar mai multe parohii de genul, unele mai departe, unele mai aproape. Cea la care mergem noi frecvent este la vreo 30 de kilometri de casa noastră, deci da, poate că sunt unele puțin mai departe, poate chiar aveți ghinionul și stați într-un sătuc mai departe de oraș sau mai departe de vreo parohie din asta ortodoxă și poate că trebuie să mergeți vreo oră sau poate este la vreo 50-60 de kilometri distanță, însă cu siguranță trebuie să fie una. Intrați pur și simplu pe internet, căutați parohie ortodoxă română și efectiv aveți biserici. Poate nu sunt toate bisericile exact ca în România și la fel de frumoase, dar sunt unele chiar ca în România și oricum sunt biserici ortodoxe, cu preoți ortodoxi, cu români, comunități foarte mari și frumoase de români. Și da, vă recomand să vizitați aceste parohii, căutați pur și simplu pe internet și vedeți care este cea mai apropiată de voi. Dar da, acestea fiind spuse, nu aș spune că Germania este un stat islamic încă, să sperăm că nici nu o să fie vreodată. Să-mi scrieți și părerile voastre în comentarii, experiențele voastre și așa mai departe, citesc toate comentariile și poate chiar răspund și pe un video ca acesta.